Îmi verific telefonul când mă trezesc. Mă duc la o plimbare prin cartier. Deschid geamurile ca să iau aer curat. Închid perdelele când se întunecă. Fac ceai seara. Hrănesc animalele de companie dimineața. Scot gunoiul în fiecare seară. Întotdeauna mă spăl pe mâini înainte de a mânca. Mă îmbrac imediat după ce fac duș. Opresc luminile înainte de culcare. Îmi place să stau un weekend. Îmi pun hainele comode. Întotdeauna fac curățenie după mine. Lucrez de la biroul meu de acasă. Îmi verific mai întâi e-mail-urile. Răspund la mesaje în timpul micului dejun. Trebuie să-mi încarc telefonul. Opresc derularea online înainte de culcare în jurul orei 21:00. Aprind lumina când intru. Opresc televizorul înainte să dorm. Mă schimb în haine proaspete. M-am privit în oglindă. Mi-am cumpărat o periuță de dinți nouă. Mă spăl pe dinți de 2 ori pe zi. Mă bărbieresc dimineața. Îmi fac rutina de îngrijire a pielii noaptea. Mă relaxez cu o baie caldă de sare o dată pe săptămână. Am pus lucrurile deoparte după ce le-am folosit. Îmi fac o listă de lucruri de făcut în fiecare seară pentru a doua zi. Încerc să fiu organizat acasă. Mă simt bine astăzi. Sunt chiar obosit. Mă simt stresat de muncă. Mă simt fericit săptămâna asta. M-am simțit puțin trist în ultima vreme. Mă simt neliniștit fără motiv. În sfârșit mă simt calm acum. Totul este prea mult acum. Cred că mă simt deprimat. Sunt nervos pentru ziua de mâine. Sunt îngrijorat de sănătatea mea. Mă simt supărat, dar nu știu de ce. Sunt frustrat de tot. Mă simt singură uneori. Sunt complet ars. Sunt obosit psihic, nu doar fizic. Mă simt recunoscător pentru prietenii mei. Respir adânc. Am nevoie de cineva cu care să vorbesc. Cum te simți azi? Nu sunt bine azi. Am nevoie de o pauză de la toate. Sunt epuizat din punct de vedere emoțional. Uneori trebuie doar să plâng. Trebuie să las totul afară. Vreau să vorbesc cu cineva în care am încredere. Nu ești singur în asta. Am nevoie de un loc sigur pentru a mă exprima. Vreau doar ca cineva să-mi valideze sentimentele. Am vrut doar să vă verific. Poți fi sincer cu mine. Mă chinui mai mult decât recunosc. Aveți grijă de dumneavoastră. Învăț să încetinesc. Nu m-am odihnit cum trebuie. Este prea mult uneori. Chiar am nevoie de sprijin. Încerc să rămân puternic emoțional. Sper să te simți mai bine curând. Ai răbdare cu tine însuți. Am nevoie de ajutor. Mă poți ajuta cu ceva? Te rog, chiar am nevoie de ajutor. Am nevoie de un pic de sprijin chiar acum. Vorbește cu mine dacă ai nevoie. Ai nevoie de ajutor cu asta. Nu vă fie teamă să întrebați. Sunt aici pentru tine. Te poți sprijini pe mine. Nu ești o povară. Anunță-mă dacă ai nevoie de ceva. Sunt aici să ascult. Puteți vorbi cu mine oricând. Lasă-mă să te ajut. Nu treci prin asta singur. Ai nevoie de o mână de ajutor cu asta. Înțeleg cum te simți. Ce pot face pentru a ajuta? Este în regulă să ceri ajutor. Fă-ți timp, fără presiune. Poți conta pe mine oricând. Te ascult. Haide! Tu contezi pentru mine. Ești mai puternic decât crezi. Totul va fi bine. Nu renunța. Eu cred în tine. Poți să faci asta, știu asta. Luați-o pas cu pas. Concentrează-te pe un singur lucru la un moment dat. Este în regulă să-l dai afară.
Acesta este un spațiu fără judecată. Mulțumesc că ești aici pentru mine. Sunt mândru de tine. Suntem în asta împreună. Chiar m-ai ajutat astăzi. Cum te poți sprijini mai bine? Vrei să vorbim despre asta? Faci tot ce poți și e suficient. Sunt aici ori de câte ori ai nevoie. Este o persoană bună. Toată lumea spune că este foarte prietenos. Îmi plac oamenii care sunt sinceri. Ești chiar amuzant. Este inteligent și mereu curios. Este foarte creativă și plină de idei. Este un pic timid cu oamenii noi. Ea vorbește cu încredere. Este tăcut, dar foarte grijuliu. Este deschisă și iubește petrecerile. El este întotdeauna foarte politicos. Pare serioasă, dar e drăguță. Este un tip muncitor. Poate fi un pic leneș uneori. Îmi place cât de calm ești. Este foarte generoasă cu timpul ei. Devine gelos ușor. Ea poate fi capricioasă dimineața. El este întotdeauna de sprijin atunci când am nevoie de el, ea este o prietenă loială. El este întotdeauna optimist, indiferent de ce. Este puțin pesimistă în ceea ce privește viitorul. Ești o persoană distractivă în preajmă. Nu este deloc plictisitor. Este curajoasă și nu renunță niciodată. Este prea frică să-și asume riscuri. Este foarte ambițioasă și hotărâtă. Uneori pot fi leneși. Încerc să fiu independent. Este un prieten de încredere. E curioasă de tot. Îmi place să fiu organizată. Sora mea poate fi foarte dezordonată. El este atât de vorbăreț tot timpul. Ea este genul tăcut. Întotdeauna face glume sarcastice. Are o personalitate bâlândă. Profesorul nostru este foarte strict. Este atent și atent la detalii. E relaxată și relaxată. Lucrez de acasă. Am un loc de muncă cu normă întreagă. Lucrez cu jumătate de normă acum. Sunt foarte ocupat azi. Am o întâlnire la 10. Am un termen limită mâine. Trebuie să răspund la câteva e-mailuri. Lucrez la un nou proiect. Programul meu este încărcat astăzi. Mă înțeleg bine cu colegii mei. Șeful meu este strict, dar corect. Întotdeauna fac o scurtă pauză de prânz. Trebuie să dau un telefon. Am multe sarcini de terminat. Încep munca la 8 dimineața. Termin treaba pe la 5 p.m. Eu scriu un raport chiar acum. Întâlnirea are loc în sala mare. Îmi place să lucrez în echipă. Lucrez la o sarcină independentă. Mă pregătesc de muncă în fiecare dimineață. Fac naveta timp de 30 de minute. Merg la birou de 2 ori pe săptămână. Biroul meu de acasă este mic, dar liniștit. Mă conectez la 9 am. Mă deconectez la sfârșitul zilei. Trimit e-mail-uri în fiecare dimineață. Primesc prea multe mesaje. Încerc să-mi îndeplinesc toate sarcinile. Încerc să rămân concentrat. Deseori fac mai multe sarcini în timpul zilei. Am stabilit memento-uri pentru termene limită. Am nevoie de o scurtă pauză. Iau notițe în timpul întâlnirilor. Am o prezentare săptămâna aceasta. Am primit feedback grozav. Sper la o promovare. Sunt mulțumit de plata mea. Momentan caut un loc de muncă. Lucrez independent acum. Îmi place să călătoresc. Planificăm o excursie. Am nevoie de o vacanță. Vreau să plec în străinătate vara asta. Tocmai mi-am reînnoit pașaportul. Am cumpărat biletul de avion. Mi-am făcut valiza aseară. La ce oră e zborul tău? Am ajuns devreme la aeroport. Ne cazăm la un hotel frumos.
Să ne cazăm la hotel. Ai o rezervare? Vreau să mă relaxez pe plajă. Mă duc la drumeții la munte. Hotelul nostru este aproape de centrul orașului. Am făcut un tur pe jos al orașului. Ai o hartă a zonei? Am cumpărat un suvenir pentru prietenul meu. Am făcut multe fotografii de călătorie. Vreau doar să mă relaxez și să nu fac nimic. Ai planuri de călătorie? Destinația mea de vis este Japonia. Mergem într-o escapadă de weekend. Facem o excursie prin România. Nu-mi place să mă simt ca un turist. Îmi place să cunosc localnici. Bariera lingvistică a fost dificilă. Această călătorie a fost o adevărată aventură. Ne-am pierdut puțin, dar a fost distractiv. Orașul era foarte aglomerat. Zborul meu a fost întârziat. Trenul a fost anulat. Vremea a fost perfectă pentru călătorii. Uneori călătoresc singur. Prefer să călătoresc cu prietenii. Călătoresc cu un buget mic. Vreau să încerc într-o zi o călătorie de lux. Călătoresc întotdeauna doar cu un rucsac. Mâine zbor acasă. A fost cea mai bună călătorie pe care am făcut-o vreodată. Chiar mi-e foame. Mi-e sete. De obicei iau un mic dejun bogat. Am luat prânzul la o mică cafenea. Pregătesc cina în seara asta. Am nevoie de o gustare rapidă. Această mâncare este delicioasă. Miroase gustos. Îmi place să gătesc acasă. Coc pâine duminica. Să gătim ceva afară. Acest fel de mâncare este prea picant. Îmi este pofta de ceva dulce. Este puțin prea sărat. Mâncarea mea preferată este lasagna. Ai reteta. De ce ingrediente avem nevoie? Petrec mult timp în bucătărie. Încinge mai întâi tigaia. Fierbe țeapa înainte de a adăuga pastele. Toc legumele fin. Prăjesc ceapa în ulei de măsline. Îl coac la cuptor pentru 30 de minute. Amestecă totul împreună. Se adaugă sare și piper după gust.